Lasă-mă așa, te rog, lasă-o așa. Marius, fii calm. Mă, Marius, fii atent. Da, mă, zic, nu mai am joc. Da, în fine, fii atent. Marius, foarte bine te-a prezentat cu el. Fii atent. Hai înapoi, Marius. Hai înapoi un pic, că trebuie să vorbim ceva. Lasă-l așa, lasă-l. Era stătea pe poziție. Zic că, Marius, trebuie să fii bărbat să strunești un așa mânzuleț. Da, mă, scară energie, nu mai știu fără. Da, fii atent. Auzi, Marius. Ce vârstă are acum? 5 ani. Oscar, așa ai pus numele, așa ai? Da. Foarte frumos exemplar. Cum te descurci cu el? Mai greu, adică e mai tânăr, mai neastimbat. E, da, ți-i drag de el, ți-i drag de el. Da. Ha? E drag. Bă! El nu prea ascultă. E, da, am înțeles că ceva prieten Oscar vrea să-l cumpere de la tine. Ți-i de vânzare? Nu am de vânzare. Ha? Această cale am vrut să vă rog să vânz oricum numii de vânzare, am primit un bani, dar n-am văzut la. L-a văzut prietenul tău de la Sibiu. Lucușor? Ia, yeah, dar acum recent, în filmare, l-a văzut? Cum? L-a văzut în filmare. Nu, l-a văzut. L-a văzut o dată când eram mic. Zic că cu ocazia asta îl saluți pe prietenul tău? Pe prietenul Lucușor de la Sibiu. Ha? Îl salut pe prietenul meu de la Sibiu. Trebuie să-i fac o viză. Nu am pic. Hai. Marius, hai pune-l aici pe poziție, te rog. Oh, oh. L-ai pus pe așa, așa. Mama lui e apa mea ardeneză, tata mândru lui Bruno de la Florești. Bruno al lui domnul Dorel? Al lui prietenul meu Dorel. Da. Domnul, acum vreți să creștem, să plinem de montă, să sperăm că va ieși armăsar frumos. Cașen,
are potențial, promite multe la vârsta asta. Încălțat-o picioare, pa, amic, gât. Am avut o grămadă de probleme când el a fost mic. A fost mai neastâmpărat. A fost mai neastâmpărat și a avut multe accidente. Multe cicatrici. Dar în timp nu o să se mai vadă tău. Mi-a ieșit cu foama albă, ciocolatiu. Să sperăm că va fi bun și de mult. Tu te.